Știi că la KFC ne place să fim pe bune. Așa că hai să-ți arătăm pe bune ce măsuri luăm în fiecare zi ca să fim cât mai safe. Noi toți purtăm măști. La fel ca noi, și clienții trebuie să poarte mască. La intrarea în restaurant, măsurăm temperatura tuturor clienților. Dezinfectăm toate suprafețele o dată pe oră și mesele după fiecare client. Angajații noștri se spală sau se dezinfectează pe mâini o dată la 30 de minute sau ori de câte ori este necesar. La delivery, sigilăm toate comenzile și dezinfectăm gențile după fiecare livrare. Ne asigurăm că este respectată distanțarea fizică obligatorie. Încurajăm plata contactless pentru toate comenzile. Pe lângă toate astea, cel mai important este să ne informăm din surse sigure și să respectăm toate măsurile impuse. Pui pe bune, siguranță pe bune. KFC.